Mihai Tăderaș și cu ProKiller. Salut! Care știți mai mult numai Mihai? Cu oaspetele nostru zilnic ProKiller. Na. Eu de fiecare dată păr pe canalul. Da, bun. Hai că le dau. Miha are un nume. No, echipa ta este plină. Dați altul. Hai că vă dau eu. Dar eu n-am, nu. Ba, v-am pe amândoi. Trimite invite. Bun, acceptăm. Bun, eu am avut echipa plină și da. Bun. Și mitosisul ăsta s-a actualizat de Paște. Oh, eu mare, hai. S-a actualizat de Paște, vedeți acolo. Na, ales ouă și dacă le dăm feed, îți dă... Vai de capul tău, ProKiller. Vai de capul tău. Mă spawnez, mă mâncă. Să dați... Să dați like vedeți pentru pe el. ProKiller ca și nu mai moare. Să pistolul mai. Dați like ca să nu mai moară. Hai că eu sunt mare. Bă! Ce mâncați și pe mine? Și pe mine nu. Stă-ce? Mă bag Vai la de el. voi. Îl urmărea unul. Uai, eu sunt mare, bă. Da, ești pe locul 1. Hai, mă. Băi, bă. Hai, mă. Mobe, fugi. Hai, I am the king. Arcene. N-am fost atent. Uai, ori luat ăștia poțiunii de blink. Ba nu ori luat. Mă mâncă arcade. Mă mâncat arcade. Uite mă, daci. Cine e ăsta? Nu! Mă mânca carticala. Nu. Hai, te rog, spune că nu. Yes! Uite, Serbus. Ce faci, mă? Bine, Marius. Mă mânca Marius. Nu, arcade, go! Arcade. Bă, dată pe mine. Nu! Te mănânca? Nu. Dar Scăpat. oricum hante de ăla. Hai, bun. Hai. Dar nu contează, dar eu sunt mare. Suntem cam puțin. Ce puțin, mă? Suntem puțin. Eu cu... Dar ProKiller ai murit? Da. Ce eu mai murit? Vedeți, ala care pică, ala care nu mai vedeți mult pe harta, ala e ProKiller. Ala care Go, kill Timur. Nu! Camil, nu mă mânci. Bă, dar tăți vin după mine, tăți. Ignorați, am scris pe chat. Nu. Ignorați. Deci vă rog să ignorați asta. Nu, ce? Că ai scris feed? Nu Cerșetorul. dau niciun pic. Cerșetorul. Eu m-am găsit într-un loc unde nu-i nimeni și mânc. Ala care e pe jos, ala mâncă cel mai mult. Nu! Fac. Trebuie și fug daci. De ce mai luat mâncarea? Trebuie și fug daci. Eu amândoi. Uai, m-a mâncat. Mi s-a rupt scut, mi s-a spart scutul și asta. Hai, voi aveți scuturi, eu am poțiune ca și mă fac înapoi Hai mare. că eu n-am nimic. Hai. Ne bat ăștia. Ce ne bat, mă? Hai, mă, hai. Nu! M-a mâncat Camil. Nu. Bun, hai să-l fac și eu asta. Ce? Hai că mi s-a rupt asta. Fac. Stați puțin. A revenit. Mi-a dat reclamă. Doi bănuți. Hai, mă. Așa. Bun. Hai. Bă, eu am găsit lumea bănuților, să spawnează unul după altul. Bine. Așa când dai tu spawn cu like-urile, așa se spawnează și alea, ha? Bă, uitați-vă. Hai, bă, hai, mâncă-l. L-ați văzut pe aia din cos care a dispărut. Fugi. Bă, eu mă duc în sus, eu singur care mai e. Și eu mă duc în sus. Bă! Eu am Și eu mă duc în dispărut sus. după mapă de nou.